Acest program poate fi vizionat de copiii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Cred că este cel mai mare regret care l-am. Astăzi, la Femeile Vorbesc, o veți cunoaște pe Natalia Solonaru din Hâncești, care timp de 5 ani a trăit un adevărat coșmar lângă bărbatul pe care îl numea soț. M-am trezit cu dânsul deasupra mea și cuțetul e ca și gem la gât. M-am pus în genunchi în fața lui și spune: te rog frumos, nu-ți mai bage joc de mine, las-mă, dă-mi voie să mă duc. Nu, tu ai să mori de mâna mea, dar tu nu ai să te duci. Eu o să te bag în pământ. A fost maltratată, umilită, bătută și chiar forțată să întrețină relații sexuale. Eu socotem asta că el mă violează, nu că socotem că face dragoste cu mine. Eu asta socotem ca viol, că eu nu vreiem să întrețin cu dânsul relații. Întreaga poveste de viață cu tremurătoarea Nataliei o afli doar la Femeile Vorbesc. Au fost bătute, umilite și chiar amenințate cu moartea de către soți, cei care cândva le-au jurat dragoste veșnică și liniște. Este istoria multor moldovence cărora le este frică să vorbească despre acest coșmar, chiar și după ce au scăpat de el. Altele însă au curajul să vorbească ca drama lor să fie o lecție de viață pentru alte femei. Printre ele se numără și Natalia Solonaru din raionul Hâncești, care aproximativ 5 ani a fost bătută și umilită de cel pe care îl numea soț. Natalia, multe dintre femei, chiar dacă sunt bătute de bărbat, chiar dacă sunt umilite de bărbat, le este frică să vorbească, mai ales în fața unor camere, în fața a mii de telespectatori, să povestească despre viața, coșmarul prin care au trecut. Tu faci asta astăzi pentru prima dată. Te-ai decis să faci lucrul ăsta. Vreau să te întreb, la ce vârstă te-ai căsătorit? M-am căsătorit la 19 ani. Soțul ce vârstă avea? 26. Era cu 7 ani mai mare ca mine. Cum ați făcut cunoștință? Eu eram cum în sat, am venit la discoteca din sat cu niște prieteni comuni. El din raionul Călăraș. Tu în ce raionul cu ei? Eu în raionul Cimeșlien, din satul Gurgalna. Și a venit la club acolo? A venit acolo și noi acolo am făcut cunoștință cu dânsul încet, așa. Era cu ce vârstă aveai tu atunci când ați făcut cunoștință? 19 ani. Noi foarte repede ne-am căsătorit. Noi timp de 3 luni noi ne-am căsătorit. Foarte, foarte repede. Adică noi ne-am întâlnit 2 săptămâni. Adică așa, și el a venit, noi ne-a logodit. A venit la părinți și adică m-a șerut și... Dar prin ce te-a cucerit, Natalia? El era simpatic, era drăguț, era vorbea foarte frumos, adică era atent, așa... Prin ce te-a atras? Vorbea frumos. Vorbea frumos. Era simpatic, nu era, adică nu era un băiat urât, era un băiat destul de înalt, slăbuț, așa, arăta bine. A fost dragoste la prima vedere? Da. L-ai iubit? Tare. El? Eu cred că și el. Ți-a zis asta? Zicea des că te iubește? Da. Eu cred că și el. Și la cine locuiați? Deodată am început la mine acasă. La părinții tăi locuiați? La părinții mei, da. La părinții mei, pe urmă, ne-am mutat în Chișinău. Și trăiam acolo. Peste cât timp ți-ai dat seama că soțul tău este alt om?
După ce ne-am căsătorit, după nuntă. După nuntă, vă spun că deodată s-a început. El, într-un fel, a vrut să ne arăte și nici stăpân în casă. Dar așa cum anume, prin ce anume? Eu, prima dată, am primit bătaie de la el, exact la o săptămână după nuntă. Și prin vorbe, foarte rău. Cu ce te-a bătut? S-a pornit de la o ceartă. Eu am fost cu prieteni în oraș și am venit acasă. Și eu, când am venit acasă, el era deja cu un prieten și servis ceva. Și el mi-a făcut socoteală că eu în oraș, o oră de vreme, undeva am pierdut-o, unde am fost o oră și de vreme. Adică ceva, timpul nu coincide, unde am fost eu. Și s-a început așa de la o ceartă, s-a început de la o palmă, De la tăt și chicas cu mână, pun picioare cu tăt și ele, cu absolut tăt. Noi eram la bucătărie, s-a început tăt bătaia asta. Mă numea în tăt felul și cum îi vine atunci la gură și cu... Te-a lovit și cu picioarele și cu pumni. Una și, nu, el întotdeauna când mă bătea, străia pește față să nu mă lovească. Îmi dădea cu pumnul în cap, pește cap. Mă pălesc cu astea, cu pumni, cu chișoare, cu șise nimere. Eu chiar chicasem jos, într-un moment dat am chicat și el a luat o taburetcă de asta de la bucătărie. A întors-o invers, mă pălească în cap. Și prietenul lui, el atunci că se înțelege, era prietenul lui față de întâi situația asta. Vede tăt și el n-ar putea opri. Și-a luat taburetcă să mă pălească, e că atunci el s-a apucat taburetcă și-a oprit. Zice, oprești, ce faci? El a început a răcâni, zice, asta e femeia mea și vreau așa e fac din trânsa. Eu omor, eu și vreau așa e fac din trânsa. Tu n-ai să te băga. De data asta l-a iertat când te-a bătut. Ce-a urmat mai departe? Cât de des te bătea el? Când îi vine lui să mă... pălească, nu conta. Era cineva sau asta el mă pălea și pe urmă a rămas însărșinată și m-a bătut și în sașină de două ori. Natalia, asta voiam să te întreb, dar tu erai agresiv atunci când el te bătea? Nu, sau... eu mă speriem ca un... Ca un puiaș? Da. Eu mă speriem. Eu întotdeauna mă temem de bătaie. Eu și amuia mă tem când bătăi sau chestii de astea. Eu sunt fricoasă de așa ceva, adică nu... Dar pe lângă faptul că el se îmbătea, da? Care alte motive erau cât te bătea? Dar nu era motive, adică eu și amuia stau câteodată și mă gândesc că eu îi spunem, deși mă bați, deși... Așa e. Fără niciun motiv. Da. Pe urmă el a plecat în Israel și a rămas deja cu copilul. A născut, după ce a plecat el, eu am născut și câțiva ani am stat până s-o primit că am reușit și m-am dus și eu de urmă lui la Israel. Dar lui îi plăcea să bea mult? Da. Și narcotici folosea. Și tu vedeai că el folosește și... Deodată se ascunde. Deodată se ascunde, dar eu, cum eram mestecă, dar mirosul e altfel. Și tu cum ai reacționat? Nu ai zis că nu se poate? Da. Și? Eu și prima dată am început a plânge, m-am speriat așa de tare că ne-am dat seama că el fumează. Am început a plânge, zic, ești narcoman, adică știi cu tine, de ce folosești, de ce așa? Pentru mine era un șoc. Pentru mine a fost șoc, eu nici nu știam până la nuntă, aproape înainte de nuntă eu am aflat că el a fost șezut, eu nici n-am știut de asta. A stat în pușcărie? Da, a stat în pușcărie. A făcut acolo, bătut pe un băiat. Atunci când te lovea, după ce te bătea, îți rămâneau vânătăi? Da, eu de la prima bătaie am fost 3 luni de zile vânătă, neagră, eram toate eram neagră. Eu vara umblam cu maiou așa cu astupat și cu mânica lungă, astupat să nu mă vadă rudele, să nu mă vadă nimeni. Dar el când își cerea iertare, ce spunea el? Cum își motiva el faptul că te bate? Iertare practic nici nu își cerea. El se trezea a doua zi și el îmi spune că el nu ține minte. Peste cât timp de la nuntă tu ai rămas însărcinată? După nuntă, peste 3 luni undeva. Da.
Nu chiar deodată s-a primit. Tu îți doreai un copil? Sau a fost un copil... Foarte mult. El a fost un copil dorit. El, într-adevăr, a fost un copil dorit. Dar tu, văzând că soțul Tibate este violent, nu te-ai gândit ce viitor poți să-i dai copilului ăsta? Mai ales că tu singură nu-ți vezi viitorul alături de bărbatul ăsta. Nu mă gândim eu încă atunci așa. Deodată eu încă nu mă gândim. Eram tânăr, eram fragedă, eram, cum să spun, încă nu am înțeles eu tot și am intrat. Încă deodată nu înțelegem eu. Eu mă gândeam că, mă rog, poate toate greutățile astea care erau, poate el să, asta că erau, nu prea ajungeau bani, nu prea asta să... Mă gândeam, adică dădem vină pe alte motive, dar numai nu știe și era între noi doi. Adică mă gândeam că cu timpul asta ne aranjăm cu, la lucru, asta apar copilul, el a să liniștească, cumva s-a pornit roata asta. Eu așa mă liniștem singur, pe mine într-un fel. Tu spuneai mai sus că este o perioadă soțul a plecat în Israel. De ce a plecat în Israel? A plecat ca să facă bani, să muncim, să avem, să ne luăm un apartament, să ne aranjăm, așa. Tu ai rămas aici în Chișinău? Da, eu am rămas în Chișinău. Era însărcinată? Da. El la cine a plecat în Israel? Acolo era fratele meu. El e căsătorit acolo și mama mea era atunci. Și... El a plecat la ei? Da. El a plecat acolo. S-a aranjat cu lucru, cu tătișele, pe urmă tăticul meu a plecat tot la Israel și după asta aveam, știu, aproape 2 ani și am plecat și eu. Cât avea copilul când l-ai lăsat aici? 2 ani și 4 luni. Și tu ai lăsat copilul micos de 2 ani și da, ai plecat? Da. Cel mai greu moment din viața mea asta a fost despărțirea de însu. Tare greu l-am lăsat. De ce nu ai rămas să-l crești? M-am dus de urmă la soț, adică să ne ducem împreună, să ne facem un viitor, să facem un apartament, să ne facem casă, masă. Dar el îți zicea ca să pleci încolo sau tu ai vrut ca să pleci? Eu am vrut. El ca tare, când s-a dus, prima jumătate de an, încă spurta frumos și vorbea încă frumos cu noi, ne trimitea bani, adică avea grijă de noi. Dar după jumătate de an, gata, de-am eu îmi pierdusem soțul, adică cu tătul. Tu atunci aveai 19 ani, mă scuz, acum ai 40 de ani. La mintea pe care o ai acum, nu te condamni, nu o condamni pe mama de atunci că a lăsat un copil de 2 ani și a plecat la soț. Că este și cel mai mare regret care l-am. Că lăsa copilul mic și m-am dus pentru și m-am dus. M-am dus pentru soț. Cel mai mare regret care l-am că am făcut chestia asta. Eu n-am văzut copilul meu să meargă în clasă întâi. Eu n-am văzut copilul meu să meargă la grătiniță. Când am venit acasă, am găsit așa un teac de felicitări care le scrieu la fiecare matineu pentru mamei și pentru mătușa mea, toate astea le strângeai pentru mine, că eu să le văd. Toate căițelele lui, să văd, adică, cum el crește și fășe și scrie, cum... E foarte dureros, e foarte dureros. Avem o verșoară și îmi spune, zice, Natasha, vin acasă. Nu destul că copilul ăsta nu are tată, dar el nu are nici mamă, adică... Să rupi inima, că vii și-l vezi, adică... Că el caută nilă de mamă, caută nilă de tată. Ei, da, asta a fost, de-am nu pot să întorci. Acum contează să-i oferi dragostea de mamă, da, care i-a lipsit atunci. Da, eu mă străduc de răsputere, adică eu când am venit la vie 10 anișori, am venit din tăi când am plinit 5 anișori, atunci eu deja eram dispărțită de tata lui și cu tătul am venit când el avea 10 anișori. Am pierdut ani frumoși,
Acum el e băiat mare, el de mare viața lui. Da, am pierdut anii și ei mei dulci al ora, când ei cresc și când au nevoie, atunci ei au avut nevoie de mamă. Dragostea de mamă? Da. Asta e regretul cel mai mare care l-am eu. Și probabil a fost și o lecție de viață pentru tine. Da. Când ai plecat în Israel, locuiești și tu cu părinții tăi acolo împreună? Da, noi locuiam într-un apartament împreună. El ce muncea acolo? El muncea la construcție, dar eu lucram, aveam grijă de un bărbat. Eu când m-am dus în Israel, aveam 23 de ani atunci. Și eram, lucram și în ziua, adică... Acolo tu locuiai cu fratele tău, locuiai cu părinții tăi și era și soțul tău, locuiați toți împreună. Da. Acolo a început să te bată sau nu? Da. Este cât timp? Da, nu mult timp. O trecut, mă lua în baie și mă bătea, adică... Cum în baie te bătea? Mă lua în baie și mă bătea în baie. Cel mai mult el s-o... Vă spun că după ce-o pleca părinții, e că atunci s-a început în liop, știi? Cum spune moldovnești, hora și mari. Calvarul pentru tine. Da, s-a început iadul iadului. Chiar s-a început bătaia și de joc așa... Intens, s-a început de mult. Avea toată libertatea pentru el. Natalia, vreau să te întreb dacă soțul tău, adică fostul soț, era pe placul părinților tăi? Nu. Categoric nu. Din prima nu le-a plăcut de el? Da, oricum pe parcurs nu. Nici la fratele meu, nici la părinți nu le-a plăcut de el. Dar au fost momente când părinții tăi ți-au zis că el este un bărbat care nu te merită? Da. A fost așa. Cum anume? Ce spuneau părinții? Evident că nu mergeau lucrurile, adică nu știu toate motivele, dar evident că nu merge cum trebuie. Și spuneau așa, adică mai gândești, poate nu e bine. Mama ta ce credea despre fostul soț? Adică ceva, ei nu s-au implicat tare. Ei au vrut că noi singuri să ne, că să nu rămână ei de vină, că noi ne-am despărțit ori. Așa, eu stat un fel de parte, dar adică îmi spune că mai bine să te gândești totuși cum mergi înainte. Mama ta, ce îți spunea despre fostul soț? Îmi spunea mai bine să lepăd, că nu merg lucrurile cum trebuie, nu-i bă. Aici, când locuiați în Moldova, părinții știau că soțul te bate? Nu. Niciodată nu le-ai zis? Niciodată. Chiar și atunci când locuiai la ei? Noi puțin am stat. Noi până la nuntă am stat numai la deci. După nuntă noi stăteam la Chișinău și ei nu au văzut acestea. Și atunci când locuiați la Chișinău și soțul a început să te bătea sistematic, niciodată nu ai zis nici mame, nici tatălui. Nu. De ce, Natalia? Cred că eu avut și așa au avut niște necazuri de retrăit în viața lor, care asta avea și mai fost încă prea multe. Am vrut să creadă că eu sunt fericită, adică n-am vrut să știu și care situația. Am vrut să creadă că eu sunt fericită, adică mai bine să nu știu, așa m-am gândit eu. Dar atunci când ați locuit împreună în Israel, mama, tata, niciodată nu au simțit că fostul soț te bate? Ei nu au simțit chestia asta. Ei vedeau când el ieșe, se duce, adică nemotivat, chestii de astea. Ei vedeau că ceva se întâmplă, dar nu, de bătăut, ei nu vedeau, ei nu știu. Ei când au aflat, ei au rămas tare dezamăgit și tare șocat. Nici tu nu le-ai zis că el te bate? Nu, eu pe urmă când le-am povestit lor, adică după ce ne-am despărțit, eu le-am povestit lor. Prin ce am trecut, etc.
Eu am rămas foarte, foarte șocat de ce am avut eu în familia mea. Nu s-a așteptat, adică el era, știți cum, tăcut, nu prea vorbim, cum tăți nu vorbim mult. Așa, el tășea și asculta un fel. Tăcut și făcut. Tăcut și făcut, da, dar făcut fără limită. Și eu mă stăruiem să nu... Mă gândim ca să suferi părinții oricum, adică ei și au suferit. Când au aflat tăte este, adică oricum au suferit. Natalia, atunci când mama ta a aflat că soțul te bate, cred că ea te-a înțeles cel mai bine fiind femeie. Ea cum a reacționat? Ce ți-a spus ție? O să merg înainte nici să nu mă uit înapoi. Să mă gândesc la mine și la copil. Nici nu mă întorc, nici Doamne ferește. E întotdeauna spune, mai rău să faci, dar mai bun n-a să fie. Ea, tatăl tău, a încercat să discute cu fostul tău soț? Nu. Nu, că el rămăsăs în Israel și adică eu, noi ne-am despărțit așa fără că ei pe urmă să mă întâlnească. Fratele meu a avut când să vorbească cu el. Așa. Dar nu crezi tu că dacă le spuneai părinților, cumva ei încercau să te ferească, să te scoată din acest coșmar? Da, după asta eu așa cum... Acum eu îmi dau seama că ei avea să mă ajute, avea să mă susțină, avea să mă scoată din teta asta, n-avea să mă lăsat așa să ajungă până la limit, până la cuțit, până la tăiet, până la teta bătaia asta de joc. N-avea să mă lăsat, adică... Pur și simplu eu am avut așa un fel de frică și să... Și frică și rușine, nu știu. Părinților tăi nu le-ai spus că soțul te bate. Părinților lui. I-am spus că după prima bătaie i-am spus lui sora lui, mai mare. Părinților lui? Lui sora. Dar părinților lui? Nu, pentru că el era în vârstă. Avea doar tată? Da, doar tată, da. Eu numai la sora i-am spus și când i-am spus, ei ne-au spus, au zis că înseamnă că e meritat. Înseamnă că tu ceva ai greșit și tu ai meritat. Și eu am tăcut și n-am mai zis nimic. Și după asta nu i-ai mai spus? N-am mai spus nimic, da. Nu m-am mai jăluit niciodată. Adică prietena ta era amanta lui? Da. Amanta soțului tău? Da. Ei au venit, au stat la masă, băieții au mâncat, au băut, au servit. El a trimis-o pe dâsa în baie. Ies o băiet, o ieșit și s-a dus în cameră de alături și... Și tu erai în cameră alăturată și... Eu eram în altă cameră. M-am trezit cu dânsul deasupra mea și cuțetul e ca și dem la blăb. Dar el tot timpul spune, tu ai să mori de mâna mea, tu ai să mori de mâna mea și atât. El îmi spune, deci tu pe mine dacă mă iubești, tu trebuie să înțelegi că eu nu pot trăi numai cu o femeie. M-am pus în genunchi în fața lui și spuneam, te rog frumos, nu-ți mai bate joc de mine, lasă-mă, dă-mi voi să mă duc. Eu socotem asta că el mă violează, nu că socotem că face dragoste cu mine. Ce ei spune Nataliei copiii micuțe? Ce sfaturi ei da? Astăzi, la Femeile Vorbesc, o veți cunoaște pe Natalia Solonaru din Hâncești, care timp de 5 ani a trăit un adevărat coșmar lângă bărbatul pe care îl numea soț. Prima și prima dată am primit bătaie de la el exact la o săptămână după notă. Îmi dădea cu pumnul în cap, știi cap, mă pălesc cu coaste, cu pumni, cu chișoare, cu și să nimerei. Pe urmă, eu am rămas însărșinată și m-a bătut și în sașină de 2 ori. Lui? Îi plăcea să bea mult? Da. Și narcotici folosea. Aproape înainte de notă eu am aflat că el a fost șezut. Eu nici n-am știut de asta. De la prima bătaie am fost 3 luni de zile vânătă, neagră. Eram toate eram neagră. Mă luam baie și mă bătea. Că este și cel mai mare regret care l-am. Cum te bătea? Uf. Cu
și nimerie, cu și nimerie, odată într-o dimineață, chiar a doua zi după 8 martie, noi de seara de 8 martie ne-am certat, el, ca de obicei, cât am motiv, să deceart, că el să ia să plece. Eu nu știam, până la urmă nu știam când am apărut și o prietenă. Prietena în ghilimele? Da. Prietena mea era prietena lui. Așa, mai... Adică prietena ta era amanta lui? Da. Amanta soțului tău? Da. Eu venisem pentru firmă de la Moldova și m-a sunat și îmi spune, zice, uite, este o fată tot din Cimișlie și a venit cu bani la procente și trebuie știa că e aranjat tot acolo în orașul în care eram noi și zice, trebuie știa la ziua liberă să găsească ori libere să mai facă... Suplimentare, adăugătoare. Și eu zic, bine, eu nu eram deschisă să ajut pe toată lumea, cine dorește, poftim, eu vă ajut cu și temă. Adică, dintotdeauna am fost așa. Și ai aflat că este prietena ta? Nu, am făcut cunoștință cu fata asta. Și v-ați împrietenit? Ne-am împrietenit, da. Erau și mai mari ca mine. Și așa de bine v-ați împrietenit că ea... Da. Nicătând la faptul că eu îi spuneam, e că când mă bat, când aduc și banii acasă, că consumă, că și câte cele, când mă ajut cu datoriile, că eu datoriile am dat... Cumva, într-un fel, te plângeai ei. Da, da, eu mă plângeam. Te plângeai femei cu care... Că, da, care... și el, până la urmă, e că era amant. Da, ca să revenim la ziua din 9 martie. De 8 martie, el... V-ați certat din nou dimineață? Noi seara ne-am certat, el a ieșit, s-a dus la venit dimineața și ne-am început s-a început ceartă. Unde a fost, ce a făcut, de este. Și s-a început să mă pălească pe ștefație, că atunci prima dată mă păli pe ștefație și ne-a făcut ca un vânătaie, dar așa era și ochii se înflasă. S-a dus, el și-a pus ceainicul să fiarbă, să-și facă o cafea și a luat fiarbătorul ăsta și a venit la mine să-mi arunce pește față. Adică, a fac locotită. Da, da, da. Și eu cum eram în pat și erau ghealul, am început, e că atunci, prima dată, am început a răcăni așa de tare, m-a spărit, Doamne ferește. Am luat o ghealul și l-am aruncat peste mine și mă rugam, te rog, dă-mi pace, dă-mi pace, îi strigam la dânsul. Și a aruncat cu apa clocotită? Nu. Nu aruncat. Asta voiam să te întreb. Care a fost cel mai groaznic moment din viața ta cât ai trăit cu el? Când a stat cu cuțitul la gât, cred că. Da. Cum s-a întâmplat asta? Deja după ce am aflat că este prietena și el de-am nu mai ascunde tot asta și a luat și a adus-o în casă și față de mine și-a făcut toate interesele cu dânsa. În timp tu, ce erai în casă cu el, tu, soția ta, soția lui, da. El avea relații intime cu amanta? Da, ei au venit, au stat la masă, băieții au mâncat, au băut, au servit. El a trimis-o pe dânsa în baie. Ei s-au băit, au ieșit și s-au dus în cameră de alături și... Și tu erai în cameră alăturată și... Eu eram în altă cameră. Eu atunci de-am el mă dușesc la așa o condiție. Eu când am aflat că chiar și de fata asta, că tăți petrece sub ochii mei, că el... Ei pe mine m-a adornit. Când vinem eu la ziua liberă, eu seara când ajungem, eu chemam pe dânsă, hai, vin, mai bem câte o cafea, oriceva. Eu nu-mi dădem seama că e pas și bamanta lui sau chestiile astea. El lucra la bătrână, i-a dus lui pastile, am ușel începe, vreți un ceișor? Da, vrem un ceișor. Și îmi pune pastile, mă adorneam. Eu niciodată în viața mea n-am avut așa că eu adorneam, ca din picioare adorneam. Ei te adormeau pe tine? Mă adorneam pe mine ca ei să, da. Și atunci când a fost momentul când el cu amanta era în altă cameră, aveau relații intime, și tu erai în cameră alăturată, nu ai făcut nimica? Eu am luat cuțitul, pur și simplu, și el era pe masă și ei când au ieșit, eu am zis, zic, așa ceva nu se poate, adică e prea din cale în afară, chiar așa se bază și optul de mine, chiar așa, și eu l-am numit, cred că eu nu țin minte ce a fost, exact nu țin minte, că eu m-am trezit cu dânsul deasupra mea și cuțitul e ca și demn la gât. Și ei atunci s-au băgat și încă țin minte, amuie și amu țin minte vorbile, că lasă-o mai să trăiască.
și l-a apucat de mână, adică lasă să mai străiască. Și el a ieșit cu dânsa frumos, o petrecut, o venit, s-o culcat. Atunci te-a amenințat cu moartea el? Da, dar el tot timpul spune, tu ai să mori de mâna mea. Tu ești mort de mâna mea și atât, atât. Și ți-am făcut, eu îi spuneam întotdeauna, serios, și ți-am făcut eu ție, deși eu merit. Tu ești mort, tu ne-ai stricat mie viața, cu și ți-am stricat eu ție viața. Tu ai venit de la mama, de la tata, m-ai luat copilă. Natalia, cât timp ai locuit cu el, cât timp a durat acest coșmar pentru tine? 5 ani. 5 ani. De ce ai răbdat atât? Mult. Dar de ce ai răbdat atât? Nu știu. Foarte mult. 5 ani este o viață de om. Eu la 24 de ani deja mă despărțesem de dânsul, avem băiat. Nu, 25 de ani avem. De ce nu ai plecat mai devreme de la el? Nu știu. Natalia, da, el când te bătea, tu pe cine vinovățeai? Pe tine sau pe el? Da, el într-atât am convizie pe mine că eu sunt divină. Totdeauna îmi spune că tu ești divină. Adică că el te-a bătut, tu ești divină? Da, eu sunt divină. Noaptea era, a fost un caz când s-a trezit, când eu dormeam, el a fost cu, pe unde a mai fost el, nici nu, și-a venit la ora 3 de noapte, m-a sculat din pat și m-a început a bate din senin. Fără niciun motiv? Era alt motiv acolo, a fost, dar numai nu eram eu divină. Adică pur și simplu el m-a bătut pentru că prietena lui a făcut acolo ceva și... Eu eram divină. Până la urmă, care a fost punctul pe care l-ai pus tu în relația voastră? Cum te-ai hotărât totuși să pleci de la el? El tot a fost. El s-a grămădit, știți, că s-a umplut paharul de-am și gata, nu mai pune. El nu a fost chiar ca anume că nu face bani sau că bie sau că bla cu prietenii sau că avea amanții. Asta nu a fost. El tot s-a grămădit și s-a umplut paharul. Cum i-ai zis lui că vrei să divorțezi? Dar el când i-am adus pe dânsa în casă, el îmi spune nea, deci tu pe mine dacă mă iubești, tu trebuie să înțelegi că eu nu pot trăi numai cu o femeie. Și eu îmi place să am și soție și amant, adică tu trebuie să înțelegi situația asta. Și el și eu mă rugam, eu a fost așa că m-am pus în genunchi în fața lui și spuneam, te rog frumos, nu-ți mai bate joc de mine, lasă-mă, dă-mi voie să mă duc. Nu, tu ai să mori de mâna mea, dar tu nu ai să te duci. Eu am să te bag în pământ. Eu mă rugam, eu ca la Dumnezeu mă rugam, la Dumnezeu, te rog frumos, nu-ți mai bate joc de mine, nu-ți mai bate joc de mine. Uite, eu găsesc de lucru, eu mă duc de la tine, numai dă-mi pașe, te rog frumos, dă-mi pașe, nu-ți bate joc de mine. Natalia, vreau să te întreb, peste cât timp după ce ai divorțat de fostul soț, ai întâlnit bărbatul visurilor tale, bărbatul iubit? Peste 7 ani. Cum ai făcut cunoștință cu el? Eu am venit din Israel și eram deja resemnată cu fel ca să fiu singură. Nu m-am mai gândit ca să întâlnesc o persoană destoinică. Și m-am început ocupat de mine, am dat la permis de conducere, am făcut un curs de machiaj, încătat de mine, mi-am făcut operație la ochi, era un vis al meu și eram ocupat așa de mine. Și de la, după când am terminat, am făcut permisul de conducere, eu așa din întâmplare am făcut cunoștință cu un instructor pe hâncești, trebuie să fac câteva lecții practice anume pe hâncești. Și după câteva seri, pe mine m-a sunat telefonul, bună seara, e că mă numesc Gico, așa, am început să vorbesc. Și a spus o, pur și simplu a spus o frază alea că nu chiar din emoție, cred că nu chiar reușit atunci. Și am zis că, băieți, la mine, el cum e la tine cu viața personală. Și am zis că la mine tot e bine și te rog frumos, nu mă deranja. Și am închis telefonul și asta a fost toată discuția. A doua zi dimineață iară m-a sunat, dar eu, dacă eram venită din Israel, adică știam că câteva persoane numai aveau numărul meu de telefon. Chiar aveam vreo 3 luni de când eram venită. Și, adică nu, n-am avut... Eu eram ocupată de mine și de ce și facem eu atunci la moment. Nu aveam eu să dau număr telefon la unul, la altul, așa.
Și mi-a stat interesant, pentru că mai și ne insistă și ne mă sună și ne... Eu tot îmi spune, hai să ne întâlnim la o cafea, hai să ne întâlnim. Și e ca din vorbă, vorbă s-a luat așa din... la telefon. Vorbe, ceasuri, ori, câte 4 ori la rând. Vorbesc la telefon. Vorbeam la telefon, da. Până ne-am întâlnit prima dată. Prima dată noi așa au fost fugitiv, că eu trebuie... Eram ocupată, am avut o procedură la spital. Și cât m-au venit și m-au văzut, și-au plecat. Și când l-am văzut eu prima dată, prima mea impresie, mă gândeam, o, Doamne, chiar la băietul ăsta să-i placă de mine, adică eu mă complexam din totdeauna. De ce? Eram plinuță. Ce vârstă aveai atunci? 33. 32. El ce vârstă avea? Tot 32. Sunteți de aceeași vârstă? Da. 32 de ani. A fost dragoste la prima vedere? Nu a fost dragoste la prima vedere. La mine, știți cum, nu a fost... ca să nu fiu înțeleasă greșit. Eu m-am îndrăgostit întrânsul din faptele lui. Eu l-am lăsat să văd cum și face el. La mine, știți cum? Eu nu m-am îndrăgostit cu inima, eu cu capul m-am îndrăgostit de dânsul. Mie ne-a plăcut faptele lui și pentru mine era foarte important cum a să târni el față de copilul meu. Că nu eram singur, sunt cu copil. Și pentru mine asta a fost foarte, foarte important. Cum el a să comporte cu dânsul, cu ce atașament, cum tot e casa, cum a să vorbească. Cum... De cât timp sunteți împreună? De 8 ani, 9 ani de grabă. De 9 ani. Mulți înainte și toți fericiți și în pace și liniște. Mulțumim. În toată această perioadă de aproximativ 9 ani, vreau să te întreb, dar o să fii sinceră, niciodată nu a ridicat mâna la tine să te lovească? Niciodată. Niciodată, nici cu cuvântul, nici cu mâna, niciodată nu am avut. Da, sunt certuri ca, mă rog, ca orice familie, adică de, sunt, dar noi tare repede ne împăcăm și nu este că să ținem mânii, să ținem urul unul pe altul, niciodată, că să, cu zile să nu vorbim. Nu imediat, ori începem a ne râde. Și chiar dacă și apare o problemă de asta, cumva cătem să o rezolvăm, să evităm tot asta, dar numai nu să fugim de problemă sau să începem a bate ori... Nu. El cunoaște despre trecutul tău? Da. I-ai povestit? Da. Cum a reacționat? El m-a ascultat, el a tăcut, el nu a spus nimic, adică... Nu, el a spus că asta rămâne trecutul tău. Noi mergem înainte. Trecutul, la fiecare om e trecut. Cu actualul soț, câți copii ai? 2 copilași. Băieți, fete? Băieți, 2 băieți. Ce vârste au? În aprilie face 5 ani și în mai e cel mai mic 2 ani. Și cel mai mare 20. 3 băieți. El nici nu spune că... El spune întotdeauna că are 3 băieți, nu 2. Pe cel mai mare îl acceptă. Ca pe ăștia doi, el nu face diferență între dânsi. Pentru dânsul, el e copilul lui. Băiatul cel mare cunoaște despre faptul cum se comporta tatăl lui cu tine? Știți, eu mult timp nu i-am povestit. Eu i-am povestit așa, pe deasupra. Eu n-am vrut să-l traumez pe dânsul cu tăti mai astea. Acum, pentru tine, această familie. Este o familie ideală. Trei ideal. La ea? Da. Este visul meu, care eu ne-l facem în capul meu. Și fel de soț aș vrea să am, și fel de... E ca tot dragostea asta care e. Asta tot și ne-am dorit eu. Poate și mai mult. Mai mult decât ne-am dorit. Simți iubit alături de el? Foarte. Foarte tare. Este bărbatul ideal pentru tine? Preideal, adică... Când ultima dată ți-a zis că te iubești? Acum dimineață. El zile când spune te iubesc, tot timpul. Ce înseamnă pentru tine? Tot. Aerul meu. Asta e aerul meu care nu mi-l chipesc. Cum îl cheamă? Gheorghe. Ce îi spune lui Gheorghe dacă s-ar afla acum în fața ta? Cu siguranță că va privi acest interviu. Ce îi spune? Că îl iubesc și îl respect și îi mulțumesc pentru tot ce faci pentru noi. A fost o
soț comunici? Nu. Când ultima dată ai discutat cu el? Am avut nevoie de un certificat pentru băiat. Am vrut să facem o procură și am avut nevoie de dânsul și l-am văzut câțiva ani în urmă și asta a fost. Ce dorești acum? Prin câte ai trecut din cauza lui? Eu îi doresc mult sănătate. Și atât. El este căsătorit, recăsătorit? Da. Da, din câte știu, este recăsătorit. Cu cine? Cunoști femeie? Da, cu persoana care... Cu amanta care? Cu amanta, da. Cu dânsa. Natalia, eu vreau să-ți adresez o întrebare pe care i-am adresat-o și mamei mele. Pentru că ea la fel a fost bătută de tata și am întrebat odată pe mama, de ce noi fiind copii nu ai plecat de la tata? Și ea mi-a răspuns, eu vreau să aveți și tată și mamă. Pe tine vreau să te întreb, de ce femeile acceptă să fie bătute, să fie umilite și nu pleacă de la soții pe care sau care le amenință cu moartea. Exact, pentru asta. Să gândesc la copii, să aibă și mamă și tată și să zică lumea și tete este că copilul trebuie să aibă și mamă și tată, dar decât așa tați mai bine singur. De ce acceptați asta? E o întrebare așa mai. Nu pot, nu găsesc răspuns. Cred că e o naivitate de asta, că te gândești că nu poate să liniști. De ce acceptați să fiți sclavi? Cred că mentalitatea asta noastră, așa am fost noi învățați, că să plecăm capul, să muncim și să mergem înainte. Cred că asta a fost. Natalia, după experiența de viață pe care o ai tu acum, cum ești o femeie cu experiență de viață, ai trecut prea multe, ce îi spune Nataliei copiii micuțe? Ce sfaturi ei da? I-aș spune să meargă înainte, capul sus. Niciodată să n-apleci capul. Cât de greu n-a să șipă, să n-apleci capul, să meargă înainte, și bă, fată deșteaptă. Tata să fie bine. Dacă nu, atunci înainte să șibă tot bine. Natalia, acum o să-ți adresez o întrebare puțin mai delicată, dar știu că în familii în care există violență se întâmplă așa ceva, însă puține femei vorbesc despre asta. Din câte știu și din câte am înțeles, bărbații violenți nu sunt violenți doar fizic, dar sunt violenți și pe plan sexual. Acum o să te rog să fii sinceră și să-mi zici dacă s-a întâmplat asta și cu tine. A fost momente când soțul, după ce te-a bătut, te-a lăsat plină de sânge, plină de vânătăi, avea gust să întrețină relații intime cu tine? De timpul. El crede că el, dacă să aibă relații cu mine, el, într-un fel, eu să-l iert. În fel că asta e împăcarea. Înțelegi? Adică dacă el se întrețină, el mă bătie și pe urmă cătade. Să fac relații. Da, dragoste. Prin asta ca când el își cere iertare, adică, dar eu era momente că el, nu că era momente, eu deam, nu mai vrem, nu vrem nimic, adică și normal că nu vrei când ești tot. Adică el... Eu socotem asta că el mă violează, nu că socotem că face dragoste cu mine. Eu asta socotem ca viol, că eu nu vreiem să întrețin cu dânsul relații. Au fost momente când plângeai și îl implorai că nu dorești să întreții da. Relații cu el? Da. Și oricum te forța? Da. El era foarte agresiv și cu chestia asta. Acum
Cum e posibil așa ceva, Natalia? Greu de răspuns. După ce te bătea, te și viola? Da. El s-o cotec că el, prin asta, el într-un fel să împacă cu mine. Fel că el, cum să spun, asta e împăcarea. Natalia, acum o să te rog foarte frumos să vii cu un sfat către femeile care poate acum, când te privesc pe tine, trec și ele printr-un coșmar prin care ai trecut și tu timp de 5 ani. Ce sfat le-ai da acestor femei ca să plece, să înceapă o viață nouă și să nu le fie frică de asta? Nu răbdați. Nu răbdați că ei nu se schimbă. Mai rei să fac. E destul o singură palmă. Lor le este greu prima palmă să o tragă. Pe urmă merge... E destul odată să-l ierți și gata, el nu mai are stop. Nu răbdați, pentru că nu se merită. Dacă te gândești la copilul tău că trăiești, că el să aibă copilul tată, nu e corect. Trebuie să te gândești la... Dacă tu te gândești într-adevăr la copilul tău, leapă-l. Mama poate să fie și mamă și tată. O femeie e atât de puternică, niciodată nu-ți dai seama cât de puternic poți fi într-adevăr. Poți crești și un copil și doi și trei singuri. Sau dacă îți spune că cu ei trebuiești tu, că ești plinuță sau ceva, arăți, nu, trebuiești. Poți să găsești o persoană destoinică care să te aprecieze pentru sufletul tău, pentru calitățile tale care tu le ai și adică să te aprecieze pentru și faptul numai că ești în viața lui, dar nu pentru ceva exagerat sau frumusețe, atât asta strece, atât strece cu timp. Natalia Solonaru ne-a demonstrat că viața există și după bătaie și umilință. Totul depinde de tine. Accepți violența și durerea sau începe o viață nouă. Dacă doriți și dumneavoastră să fiți una din eroinele proiectului Femeile Vorbesc, îmi puteți scrie pe pagina mea de Facebook sau a televiziunii indicate pe ecran. Cu voi a fost Adrian Prodan. Ne revedem duminica viitoare la aceeași oră, 18:00. Aveți grijă de voi și de cei dragi.